E bine că ți-i. Nu mai dau. Da, unde era? Mami! Oh, ne doare în gât. Cât urlăm? A? Cât urlăm? Lata. Mâncare. Eu nu vreau. Ție-ți place. Mi-mi placă să românești. Fată, dar tu ești... Dar nu-mi place mie, nu-mi place mâncarea italiană. Dar ce mâncare italiană, doamnă? Asta tot.